Mi-ai luat două. Ia să-mi pus. Asta e 4. Am pus cam mult. Ce bă asta? Am luat niște unghii care sunt la fel, că nu am putut superbe. Astea sunt toate rușurile mele, asta le împart un pic și cu anis. Ăsta e tău. Da, îmi dai și mie ăsta? Da. 3 blush-uri și-a luat Eli. Așa, deci aici avem un timp. Blush. Elisa Ruse este cea mai tare. Face și vlog și cântă seara la culcare. Elisa Ruse nu stă deloc, se filmează, se distrează și nu stă pe loc. Salutare! Bine ați revenit la un nou video. Sunteți pe canalul Elisa Ruse. Suntem alături cu verișoara mea Nesia. Și acum vom merge la DM. Nu, o să-mi iau două. O să-mi iau de ochi. Deci ți-ai luat două. Ia să-mi pus. Scribici de ochi. Eu nu mă dau cu scripici la ochi. Și eu cât costă? 21 de lei. 22. Mi-am două din astea. Eu mi-am un d-ăsta. Astea sunt lucrurile mele, astea sunt ale. De care ai? Nu, e de la gel. Nu, asta nu ții. Că sunt din alea. Sunt de coșuri. Sunt de coșuri și au și o soluție. Și ard coșul cum arde. Mamă, nu trebuie să văd mine. Asta e. Asta e al meu. Nu, ăsta e al meu, că mi-am luat din ăsta așa. Păi și eu mi-am luat din ăsta la fel. Păi da, dar nu e praf așa. Teorile mele. Asta mi iau din două, că poate unele nu. Îmi iau două unghii, că poate unele. Acum, haide să începem cu astea. Ale mele sau ale tale? Ambele, haide. Deci ne-am luat niște unghii. Care sunt la fel, că nu am putut Sunt superbe. să le țin. Le punem aici pe masă? Da. Uite cu fața la el. O să îl prezint după al tău? Da. Aici avem un gloss care și l-a cumpărat ea. Da. Și acum trecem la Solul de Janeiro. Deci eu mi-am luat două badinisturi. Ne-am luat un suc să bem împreună, bine. Și prezintă-l și după ăsta. Al tău. Așa. Care să le luăm ca Și eu mine. mi-am luat la fel. Oh, stai. Ia. Eu ăsta n-am mirosit. Și ăsta nu l-am mirosit. Bă, mi-am dat pe mână. Noi cu pepe, noi cu dragon. Ele să cam las puțin pe deget pe aici. Nu are nimic. Hop. Băi, de ce nu mai te închizi? Pepene verde, și cu pepene verde, asta e cu... Așa, trecem la aceste prăjituri. Ne-am luat aceste franui. Asta Adică e a mea. ne urăm ciocolată. Și eu mi-am luat un din ăsta. Da. Mai De la mi-am luat colecția și Ceau. un parfum. Bă, ce parfum ți-ai luat, ia? Mamă, mai și speriat. Ia, hai că le facem desfacerea după. Ți-ai luat un Juicy Bomb, măcar îmi dai și mie unul să țin? Ăsta ți l-ai luat tu? Nu e al tău? Eu nu mi-am luat din ăsta. Da, e al meu. Mi-am luat. Nu mai să avem braș. Astea sunt toate rușurile mele, asta le împart Bă, da. un pic și cu Așa, anis. ăsta e al tău. Da, îmi dai și mie ăsta? Da. Unde să-l colțim? E, și ți-ai luat și tu un din ăsta. Tu ți-ai luat două din astea. Ți-ai luat două blush. 3 blush-uri și-a luat Eli. Așa, deci aici avem un timp. Blush. Iar un blush. Ăla e tot al meu?
Ăsta e tot al tău, dacă al meu e aici. O micelară. Așa, bă, da, trebuie să le lungim. Asta e al tău Ăsta al meu, da? Un blush. și încă un de ăsta. Și aici am niște bomboanele căzute. Și acum Ne vom machia cu ele. Ia uitați ce bine am stă. mărimea ta. Trebuia să le și pilim, să le și ștergem, dar noi le-am lipit. Hai că o lipim pe asta. O simți largă ceva? Nu știu. Depinde că nu, eu nu ești mic. Nu știu. Mamă, la mâna asta ce miști repede m-am mișcat. Mă, trebuie cea mai... Uite ce frumos. Wow! Așa nu trebuie să le punem pe masă, e cel mai important lucru. Și acum să vedem cât de brandy. Eu mai întâi vreau să mă dau. Elia, uite că poți să ți le dai așa, ia uite. Să-i țin mâna. Vai, cât de tare, eu mă dau cu Cute! râsul ăsta. Nu cade. Pentru că deci e mai blanc. Și el s-a îngărat mie. Mamă, el ce mai sunt. Hai să vedem cum e. Haide, vină lângă mine, haide. Asta e partea cea mai. Am pus cam mult. Ce bă, asta, ruși? Te dai și eu? Te dau și pe tine? Nu. Mulțumesc. Mamă, ce ciudat e! De reclamă e bine. Și știți că nu e niciun fel de reclamă, deci am nevoie de un șervețel, că da. Am că produsele sunt pentru copii. Are două? Bă, ăsta e cam topit, Eli. Uite. Uite. Wow. Și se dă așa. Și eu vreau să mă dau cu blush, desigur. Dar nu cu al lui Eli. Așa, și eu voi începe cu blush-ul, cum a început și Eli, pentru că n-am cu altceva să încep. Pentru că... Dar nu am oglindă! Nu e ciot. Deci hai să facem amoxicilul asta. Dar haideți, cele care sunt desfăcute, eu zic să le punem deoparte. Ca să nu ni le încurcăm. Nu știu cu ce. Cu... Mai dă-te puțin cu ăsta. Sau dă-te cu ăsta la ochi. Cu ăsta nu. Asta? În sfârșit mă văd. Bă, ăsta e prea pigmentat. Pot să mă dau unde vreau și chiar aici? Poți să dai oriunde. E stick. Ia, vrei să te dau și eu? Undeva? Stai, nu! Bravo! Mamă, el de unde știi treaba asta? De unde? Eu vreau să beau puțin smoothie. Ok. Vrei și tu? Un pic mai târziu. Apropo, ne-am luat un smoothie. Stai, Eli, că poți să... mie mi-l-a apucat așa. Ajut? Stai. Acum ne dăm cu highlighter. Iluminator. Știi că e ruj. Ai grijă să nu rup. Trebuie să mă dau prea mult. Așa și asta mă dau și la ochi. Desigur. Parlez-vous français? Eu cu asta m-am dat prea mult cu blush. Am exagerat cam mult cu blush. O să-l mai Are blendez. frumos? Nu așa că m-am dat cu prea mult blush? Unde? Aici. Da. Eli, mai băgat. Faza că ne-am dat cu același brush, deci n-ar avea de ce să fie mai deschis sau mai închis. Nu vreau să par prea bronzat, prea arsă. Are și la Lisa.
Elisa. Cum arată? Deci vă arăt doar vouă. Vă arăt doar vouă. Și la 3 închide ochii tu. Ok. 1. Cred că le arăt mai întâi lor. Și acum ți-l arăt ție. Gata? Da. Și acum hai să vedem cum vine astea. Ia mai. Cum e? Mă văd și parfum din ăsta. Deci ăsta, ce notă îi dai? Și la final ne vom da și note, desigur. Ce credeți că vă lăsăm noi așa? Și acum eu îmi voi pune unghii. Și foarte greu. Serios. Eu aș băga și puțină muzică acum. Așa. Se rupe. Bravo, Eli. Da, să dați un like și un subscribe. Like, share și subscribe. Google în pahar. Cel mai bun e clar, e fresh și natural. Asta începem cu acesta. Asta îi dau nota 6. Eu am 2. Acesta îi dau nota 10 și acesta tot 10. Le Este punem cel mai deoparte. Eu am 3 bruși, Doamne, ce era să le zic 3 parfumuri. La asta îi dau nota 10. La asta tot nota 10 și la asta tot nota 10. Eu la ăsta îi dau nota 10. Este 2 în 1. Hai acum să facem blush-uri. La blush. Și mai ai și pe ăsta. Da. Deci, lui asta îi dau nota 6-7. Lui ăsta îi dau nota 10. Eu lui ăsta îi dau nota 10 și lui ăsta tot nota 10. Acesta este tot un blush și tot nota 10 punește. Până acum la mine numai nota 10. Deci am avut noroc. Lui asta îi dau nota 10, că e cel mai frumos de pe lume. Deci nu mi-am văzut așa parfum Da, de stați așa. Secret. Sing! Asta al cui e? Cât de bine miroase! Al tău. Și ce acolo? Chiar că nu e o brăță. Am crezut. E cu totul. Bă, ce e asta? Sunt sticky. Ce cute e! Și uitați-vă ce are! El, de fapt, cum sunt aranjate culorile. Și asta e un fel de brățară ca I-am pus un roșu cu ăsta? Ia cum miroase. Mamă, ce culoare e asta. Stai că eu am luat și cu galben. Oh my god. TNT, de ce prea frumos. ASMR. ASMR Ciu. ASMR nu prea hidratează. ASMR, așa arată punga Ce urtană. notă merită asta? Asta merită 10. nota 1. Eu îi dau nota 10. Haideți să trecem pe bune. Eu ăsta îi dau nota 10, l-am și încercat. E... Lasă ce note dai. Îi dau nota 12. 12, nu se poate. Nu se poate. Ce înseamnă nota 12? E mai mult decât 10. Trebuie să fie numai 10. Adică Maxim 10. mai puțin 10. 11 vreau să zic, pardon. Păi nu, da, ai voie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Numai atât ai voie. Deci, cât? Eu să-i dau nota 10. Deci, Îi dai tu până la nota urmă, 10? Îi dau nota 7. 7! Nume. Ăștia dau nota 10 pentru că sunt cei mai tari bureței care am văzut în viața mea. Sunt foarte, foarte mici. Și am tot bureței. Uite de ce foaie ai ăsta. primit la ăia. Wow. Ce
aia pe lângă ăsta. Dar ăsta brelocul, cred că poți să-l... Uite, brelocul ăsta poți să-l scoți. Uite, vezi? Poți să-l scoți de pe ăsta. Și aici poți să spui un alt breloc, Eli. Dacă e la fel ca ăsta. Așa, aici avem o apă micelară. Știu cum este această apă micelară, așa că nici nu mai dau notă. Direct nota 10. A făcut prea multă spumă. Par și la acestea eu ne voi da nota 7. Eu la asta nu dau 1. Dacă v-a plăcut vlogul de azi, nu uitați să dați un like, un subscribe și Un share. Că dacă nu-l dați, ăsta a fost cel mai special vlog. Pa, pa!